Cineva mi-a lăsat astăzi un disc vinil surpriză. Capriciile Fenisiei. Wow! De Lope de Vega. Așa cheamă pe autor. Foarte drăguț, e puțin cam vechi, că văd că e rupt, dar așa sunt discurile astea vechi, se mai rup între timp. Ia să cablăm noi pick-up-ul. Să vedem dacă mi-aduc bine aminte. Ce credeți că asta este un geamantan? Ei bine, nu! Este o cutiuță magică în care se ascunde un pick-up. Am uitat că trebuie să-l bag și în priză. Așa. S-a aprins deculețul, asta înseamnă că este pornit. Scoatem acest disc, îl punem pe fața 1 și să ascultăm puțin din povestea minunată Capriciile Fenisiei. Eliberăm acul. Ia să vedem. Începe povestea, copii. Și ca să vedeți că am și o surpriză pentru voi. Fenița, trebuie să te măriți. Aceasta este Fenisia. Ai ales de ajuns. E timpul să te hotărăști odată. Nu și nu și nu și nu și nu. Decât să mă mări cu unul din ei, mai bine să mor. Să mor. Ce fată urâcioasă. Ce fată, că mă îmbolnăvesc. Uite, m-am și îmbolnăvit. Mi-e rău. Mi-e rău. Hai de mine. Boală. Nălucire. Nu boală. Uite cum ar mână cu Flora. Flora, lasă-te. Ajută-mă să merg încă tine. Nu am putere, du-mă la aer, Flora. Ce m-am răscocit iar? Au, dar nu lăsa așa să vrei. Hei! Putere să te duci pe sus. Am o super idee. Ce-ar fi să dăm puțin pauză la disc și să vă arăt că am pregătit un material foarte drăguț pentru astăzi, pentru povestea noastră, pentru că vreau neapărat să vă explic despre ce este vorba. Este o fetiță pe care o cheamă Fenisia. Mă rog, e o prințesă, dar nu contează. Și este foarte capricioasă. Adică asta ce înseamnă? Că e mofturoasă și că nu-i place niciodată nimic. Și că găsește tot timpul scuze pentru tot felul de lucruri care îi sunt propuse. Și pe vremea aceea părinții își îndemnau fetele la măritiș, pentru că exista și o problemă financiară. Și dacă fetele se măritau, atunci însemna că soții lor aveau grijă de ele, deci nu mai aveau o problemă financiară. Bine că nu mai este cazul și astăzi. Așa. Și eu m-am gândit să vă pregătesc ceva, un mini spectacol. Imediat. Am această pelerină. De fapt e un voal, nu contează, o să-mi fie așa ca o fel de pelerină, pentru că așa era îmbrăcată Fenisia. Și îmi place că se potrivește foarte bine cu fustița mea de balerină. Așa. Și trebuie să-mi pun această măscuță, pentru că nu am o coroniță de prințesă încă, dar e ok, merge și asta. Ia să-mi spuneți voi cum vi se pare, dacă credeți că arăt mai mult a prințesă sau nu. Da, și eu zic la fel, adică zic că da. Mă rog, eu nu știu ce ați răspuns voi, dar așa cred eu. Așa, să zicem că îmi stă pe față, că nu prea îmi stă, e cam mare, dar nu contează. Și acum, o să mă gândesc, ia să mă gândesc. Facem într-un fel, luăm câteva păpușele. Nu, mai întâi să vă explic puțin despre Fenisia. Să zicem că eu sunt Fenisia și că am o servitoare. Mă rog, nu e chiar servitoare, pentru că nu e frumos să ai servitori neapărat, dar este o fată care e angajată să te servească. Și să vă explic cât de capricioasă este această Fenisia, da? Bine, eu acum nu o să fiu eu, o să joc rolul Fenisiei. Dar ca să vedeți ce înseamnă o fată capricioasă și cum poate ea să fie de nesuferită doar pentru că așa e ea.
Pe tine să te las momentan aici. Urmează să intri și tu în joc. Flora! Hai, Flora, vii odată! Flora e servitoarea. Dar eu acum am rugat-o pe Mini Picasso să joace ea rolul de Flora. Ea nu e servitoare, ea doar mă ajută pe mine. Ați înțeles care e jocul? Ne jucăm acum de femeia asta, regina capricioasă și slujnica ei, Flora. Mini Picasso, vii odată! Da, Minirico. Așa, deci eu m-am hotărât și le-am explicat și copiilor că tu vei fi Flora. Deci Flora, Flora? îți explic imediat, nu trebuie să te grăbești. Deci, Capriciile Fenisiei, da? Este o poveste foarte drăguță. Da, dar ce-i cu masca aia? Eu sunt acum o prințesă foarte capricioasă. Adică înțeles. nesuferită, adică căreia nu-i convine nimic și așa mai departe. Și ca să explic copiilor despre ce e vorba, da? Și cum trebuie să nu se comporte fetițele, mai ales dacă vor să se mărite la un moment dat cu niște prinți drăguți. Așa. Eu o să fiu foarte urâcioasă cu tine, dar tu nu te superi, că e doar așa un joc între noi care să fie pentru copii, da? Doar ne jucăm acum, nu trebuie să te superi. Bine, bine, bine. Uf, e capricioasă și Mini Picasso puțin. Ce ai zis? Așa, am zis, Flora, te rog foarte mult să-mi aduci, adun puțină miere într-un păhăruț mic, dar mic de tot, te rog. Repede, repede. Da, să trăiți. Da, nu pe mine trebuie să stai cu camera, că eu sunt prințesa. Nu mai vine Flora odată cu păhăruțul de miere. Simt că leșin dacă nu mănânc ceva dulce. Ceva dulce. Ia să văd ce mi-a... Flora, pleacă cu mierea de aici. Pleacă că simt cum albinele năvălesc pe mine și mă înțeapă peste tot. Fugi repede că să... Du-te și adu-mi o ceșcuță cu lapte, Flora. Poate laptele să-mi facă bine. Vai, câte albine sunt aici în preajmă. Vai, simt că leșin de sete dacă nu beau un păhăruț cu lapte. Hai, Flora. Asta sigur Pleacă cu laptele de aici. Laptele ăsta e făcut dintr-o vacă prea grasă și asta înseamnă că eu o să mă îngraș foarte mult. Pleacă, Flora, du-te, adu-mi o ceașcă cu ceai, o cană cu ceai mai bine, că parcă mi-e chiar sete acum. Dar să fie ceai de păpădie, cred, sau nu știu, de mușețel, mă rog, alege tu de care vrei. Flora asta nu e în stare să aducă nimic și eu mă sfârșesc și simt că pic și că leșin. Hai, Flora, te rog, Flora, vină mai repede. Ceai de mușețel și păpădie. E o cană cu fluturi. Flora, pleacă de aici, fluturii sunt făcuți din viermi. Simt că sunt plină pe aici de fluturi și de... Uite, zboară, știi că am fobie la insecte, mie nu-mi plac nici albinele, nici fluturii, nu-mi plac nimic. Du-te repede, Flora, du-te repede și adu niște suc, că ăla măcare din fructe și fructele parcă totuși sunt mai bune așa. Da. Vai, simt că mă sfârșesc de sete, Flora, vină odată cu sucul, că nu mai pot, fetițo. Stai să văd dacă e bun, apropie-te, încet. Dacă nu-ți place, pot să-l beau eu, să știi. Lasă, să iau o gură să văd totuși, cam greu paharul totuși. Mâna mea e prea finuță pentru un pahar atât de greu. Ce porșircă, Flora! Pleacă cu porșirca și du-te și bea-o. Da, de nimic nu sunteți în stare, sunteți niște slușnice incapabile! Deci am vrut să vă relatez cam cum este o prințesă capricioasă. Cam complicat să lucrez cu ea, nu credeți? Adică dacă ar fi toate fetițele așa, acum sincer. Te-am auzit? Mă bucur. Mamele lor cred că ar nebuni pe bune. Așa că m-am gândit să nu mai fac pe capricioasa, pentru că mie îmi place și ceaiul, și ciocolata caldă, și laptele, și mierea, și fluturii, și albinele. Mie îmi plac toate. Eu nu sunt chiar așa capricioasă, mă rog. Acum depinde. M-am gândit să vă spun că Fenisia, după
cum spuneam, era o prințesă care trebuia să se mărite. Și ei nu-i plăcea de niciun cutezant la... sau cum se cheamă? Cutezant, da, cred că cutezant. Niciun posibil soț pe care mama ei îl trimitea, îl recomanda. Și să vă arăt acum o mică secvență, dar cred că putem să punem și discul mai departe ca să ascultăm puțin din poveste. Ce ziceți, da? Ia să vedem. Nu știu unde îl pun și eu la nimereală. Facem să se ascultă amândoi în camera mea. Nu, ăsta e alt pasaj. Ia spune-mi, stăpâne, l-ai văzut pe fereastră pe cavalerul care dădea târcoale casei călare pe cal roi? Era foarte chipe și bine făcut. Nu l-am văzut, Flor. De ce? Din pricina zăbrelelor care mi-au jignit ochii. Ce bazacon e mai și asta? Așa cum îți spun, când m-am apropiat de fereastră, oblonul, nu știu cum s-a întors deodată împotriva mea și mi-a lovit placă. Dar și eu m-am răzbunat. Cum? Acesta este un prinț care dorește și el, mă rog, nu știu ce, polițist sau vânător, care vrea să se însoare cu prințesa și prințesa nu vrea. Și din pricină că l-am privit, mi s-a bătat rochii. Supărat, pleacă mai departe. Pe stradă și tu în casă. Plină de ulei. Cum ți-ai bătat în rochi, chiar m-am uitându-te la un negustor de ulei? Zice că s-a uitat la un negustor de ulei care trecea pe stradă și și-a pătat rochea. Doar uitându-se. Acum vine un polițist. Draga mea, vrei să-mi fii soție? Nu! Oh. Plecă și polițistul. Așa este. Iartă-mă, stăpână, în viața mea n-a să te mai contrazic. Uite, genunchi, te rog să mă ierți. A venit un clov. Nu ți-a trecut, nu. A făcut o felul de tumbe. Vrei să fii soția mea? Nu. Mult mai bine. Ia uite, vin mama și unchiul dumneavoastră, Tiberiu. Amândoi deodată. Dă-mi imediat cu să vadă ce harnică s-a... Poftim, stăpâne, luați ce scârți. Flora, nu ți-am spus că andrelele mă țeapă la degete. Vrei să fii soția mea? Draga mea? Nu. Bine, atunci uite să-ți aduc pernița coace. Flora, ți-am spus să nu mă mai contrazici. Adu-mi imediat o fașă să-mi leg degetul rănic. La un moment dat a venit și un rățoi. Salut, rățoiule. Hei, ce-i cu tine aici? Am venit să te cer de nevastă. Nu! Ești mai frumoasă așa decât Doriu? Știu numai că sunt mereu dornică să vă fiu pe plac. Se vede că te apropii de nuntă. Și uite așa, prințesa noastră, Fenicia, e foarte capricioasă și nu vrea să se mărite cu nimeni. Ghiciți ce? La un moment dat, nu cred că e bun exemplu ăsta, cineva cred că a râs de mine cu această păpușă. Mă rog, e un iepure simpatic, o să-l las aici. La un moment dat a venit un slujitor care întâmplător i-a plăcut Feniciei. Și la un moment dat n-are rost să divulg toată povestea, pentru că voi trebuie să ascultați povestea mai departe. Știți voi, dacă nu aveți pick-up și disc așa cum am eu, atunci puteți să vă cumpărați sau să intrați pe pagina de YouTube a Teatrului Radiofonic, unde veți găsi toate poveștile minunate făcute și înregistrate de către Electrecord cu actori minunați care interpretează roluri absolut minunate și puteți să vă jucați așa ca mine. Dacă aveți și o prietenă să vă fie slujnică, cu atât mai bine. Așa că hai să ascultăm mai departe continuarea discului. Gândește-te la nenorocirea pe care o trăim și pe care o datorăm tot închipuirilor tale. Ai dreptate, Celia. Iartă-mă. Spune-mi, vrei să fugim de aici la noapte? Oh, cât aș vrea. Dar fuga noastră l-ar pune pe Octavio în grea încurcătură. Și pe urmă, unde ne-am putea ascunde mai bine decât... Vă las să ascultați povestea în continuare? Și eu zic la fel. Mi-a părut bine de data asta, Fenicia. Ne vedem data viitoare cu o nouă poveste. Eu și capricile Feniciei vă spunem pa, pa, copii!